Ernest Hemingway, un scriitor care iubea aventura, iar poveștile lui sunt pline de forță și energie. Este cunoscut pentru personajele sale memorabile, care ne rămân în minte mult timp după ce terminăm de citit ultima pagină. Bătrânul și marea este o poveste despre viață pe coasta Cubei, o poveste care merge direct la suflet. Experiențele lui Hemingway cu pescuitul în Caraibe fac ca povestea să fie credibilă și autentică. În poveștile sale, marea nu este doar un decor, este un personaj viu. Această poveste ne amintește cât de puternice pot fi emoțiile și ne atinge profund. Ce părere aveți? Care sunt gândurile voastre despre Bătrânul și marea? Împărtășiți-vă părerile în comentariile de mai jos. Și nu uitați să vă abonați la canalul nostru pentru mai multe aventuri literare și să dați un like videoclipului. Bătrânul și marea nu este doar o poveste despre pescuit, ci despre sensul vieții, despre drumul pe care mergem cu toții. Santiago, personajul principal, este un simbol al rezistenței umane, al curajului și al voinței de neclintit. În ciuda vârstei și a greutăților, el nu se dă niciodată bătut, nu-și pierde niciodată speranța. Lupta sa cu peștele enorm nu este doar despre victorie, ci și despre respectul față de forța naturii. Hemingway ne arată că scopul este important, dar adevărata semnificație se află în călătorie. Când Bătrânul și marea a apărut pentru prima dată în 1952, a atras atenția cititorilor și criticilor deopotrivă. Cu limbajul său puternic și temele profunde despre natura umană, această operă este cu adevărat specială. Bătrânul și marea a fost pusă în scenă în multe feluri, prin film, teatru și chiar operă. Influența sa poate fi observată și în arta modernă și în cultura pop. Bătrânul și marea nu este doar o poveste de aventură, ci ne obligă să ne gândim la sensul vieții. El este Santiago, bătrânul și curajosul pescar al lui Hemingway, un adevărat lup de mare. Viața lui e legată iremediabil de mare, zi de zi, an de an. Hemingway îl descrie pe Santiago cu mâini brăzdate de soare și sare, o mărturie a luptei sale îndelungate cu marea. Dar în ciuda greutăților, spiritul lui Santiago rămâne de neclintit și mândru. Deși duce o viață simplă, dragostea sa pentru mare și caracterul său puternic îi dau puterea să înfrunte orice furtună. 84 de zile. 84 de zile au trecut fără ca Santiago să prindă vreun pește. Dar Santiago nu se dă bătut. El crede că într-o zi norocul îi se va schimba, că într-o zi marea va fi de partea lui. Această credință de neclintit este puterea lui. Pe vastul ocean, Santiago nu este singur. În căsuța lui modestă, tânărul Manolin îi aduce căldură și prietenie. Ca un burete, Manolin absorbe cunoștințele bătrânului pescar, fiind ucenicul său devotat. El reprezintă noua generație care învață din înțelepciunea celor trecuți prin viață. Dragostea lor comună pentru pescuit îi leagă printr-o legătură invizibilă, mai puternică decât trecerea timpului și greutățile vieții. Asemeni unui tată și fiu, ei înfruntă marea împreună. Personajul lui Manolin ne amintește de puterea sprijinului și a grijii în cadrul unei prietenii adevărate. Ca un prieten loial, el este mereu alături de Santiago. Relația dintre bătrânul pescar și băiat este ca o masă împărțită, un simbol al căldurii și apropierii dintre oameni. 5 secunde stillhead. Soarele începea să se apropie de orizont. Santiago se pregătea pentru încă o zi pe mare. Nu era doar o meserie pentru el, ci un act sacru de voință și hotărâre, chiar dacă nu prinsese niciun pește de 84 de zile. Cu fiecare mișcare, cu mâinile sale muncite, își pregătea uneltele de pescuit și în timp ce își ascutea harponul, hotărârea lui era evidentă, dar tăcută. Hemingway ne prezintă aici un om obosit, dar neînvins. Prin pregătirile lui Santiago, care sunt ca o ceremonie sacră pentru el, îl vedem cum pleacă din nou pe mare, iar pe chipul lui se zărește o licărire de speranță, mai puternică ca niciodată. Soarele cobora lent la orizont, iar întunericul începea să acopere marea. Santiago, singur în barca lui mică, departe de tot și de toate, plutea pe întinderea nesfârșită a oceanului. Și atunci a simțit o ușoară tresărire în undiță. Poate era doar o părere, dar bătrânul Santiago era sigur. Inima a început să-i bată mai repede. S-a uitat rapid în apă, cu ochii larg deschiși. Asta nu era o captură obișnuită. Era ceva special. Simțea forța incredibilă în undiță și Santiago știa că asta avea să fie cea mai mare luptă din viața lui. Departe, în largul mării, lupta continuă. Barca cea mică se luptă cu valurile puternice.
ca și cum oceanul își arată dintr-o dată puterea nemărginită, hotărât să stingă orice urmă de speranță. Și atunci, lângă barca lui Santiago, a apărut regele mărilor, un pește de o mărime incredibilă. Vederea acestei creaturi maestuoase l-a umplut pe Santiago de venerație, dar și de uimire. În acel moment, bătrânul pescar a știut că aceasta era provocarea pe care o așteptase toată viața. Acest dans este periculos, dar și frumos, la fel ca lupta dintre vânător și pradă. Enormul pește se luptă cu putere și viclenie. Forța lui colosală este o dovadă a voinței sale de a trăi. Mâinile lui Santiago, aspre și brăzdate de cicatrici, sunt o brutalității oceanului, dar ele poartă și experiență și intuiție, modelate de ani de zile petrecuți pe mare. Ca un muzician iscusit, el manevrează undița, fiecare mișcare fiind rezultatul unei îndelungate experiențe. Santiago știe că nu poate învinge acest pește puternic doar cu forța brută. Ca un jucător de șah experimentat, el trebuie să-i anticipeze fiecare mișcare. Timpul trece, soarele apune și răsare din nou, iar lupta continuă. Aceasta este o luptă memorabilă, o luptă ce va scrie în legende curajul și anduranța lui. Santiago era slăit de puteri. Mușchii îi ardeau, iar ochii îl usturau de la apa sărată. Dar nu putea renunța acum. Singurul sunet pe care îl auzea era cel al valurilor care se izbeau de barca sa. Și totuși, în mijlocul durerii și epuizării, Santiago simțea cum o nouă emoție prinde rădăcini în el. Lupta sa îndelungată cu această creatură magnifică îi trezise un respect profund. Acest gigant nu mai era doar o pradă, ci un adversar puternic și demn. Santiago a început să vorbească peștelui. Vocea era joasă, dar plină de admirație. Era uimit de mărimea, forța și rezistența lui. Ești o ființă cu adevărat extraordinară, a șoptit el. Te voi prinde, dar o voi face cu respect. Însă, înainte de apusul soarelui, trebuie să te aduc la bord. O legătură stranie, dar puternică, se formase între bătrân și pește. În această luptă deveniseră unul. Era o legătură ce vorbea de firul nevăzut care unește toate ființele vii, despre echilibrul dintre vânător și pradă și despre cum, chiar și în cea mai aprigă luptă, poate exista un respect profund. Soarele, ca o minge gigantică de foc, se ridică lent la orizont. Razele lui calde scaldă în lumină bătrânul Santiago și marea nesfârșită. În această luptă lungă și grea, atât omul cât și peștele își forțează limitele. Dar Santiago nu se dă bătut. E dârz și puternic, la fel ca marea ce îl înconjoară. Deodată marea se liniștește, transformându-se în arena unui duel tăcut. Valuri puternice se izbesc de mica lui barcă. Parcă marea însăși încearcă să înghită speranța, să-l lase fără nicio putere. Doar sunetul firului întins sparge liniștea, ca o melodie ciudată. Singurătatea lui, în mijlocul apei nesfârșite, subliniază importanța și profunzimea acestei lupte. Mintea lui Santiago se liniștește, devine clară ca apa. Realizează că nu e doar un simplu pescar, ci un adversar demn pentru forțele mării. Santiago simte cum o forță nouă crește în el. Căldura dogoritoare anunța venirea serii în Cuba. Soarele ardea nemilos asupra lui Santiago. Fața era brăzdată de sudoare și sare. Fiecare mișcare, fiecare respirație îi provocau durere. Corpul îi cerea odihnă, voia să se dea bătut. Oboseala îl lovea ca un val uriaș, încercând să-l îngenuncheze. Dar mâinile sale, călite de soare, apă și muncă grea, strângeau ferm firul undiței, o dovadă a spiritului său de neclintit. Durerea se răspândea din umeri, pe spate, până în măduva oaselor. Foamea îl rodea, îi seca și ultima fărâmă de putere. Și totuși Santiago refuza să se lase învins. Undeva în adâncul ființei sale găsea o nouă forță, o hotărâre de nezdruncinat, născută din lupta cu natura. Durerea și oboseala nu mai contau. Toată atenția lui era îndreptată către încercarea prin care trecea. Era un pescar, iar marea era viața lui. Și a jurat că nu va ceda niciodată. S-a gândit la Manolin, băiatul care credea în el, iar gândul acesta i-a dat o nouă putere. Cu o voință de fier, Santiago era hotărât să depășească toate obstacolele. Avea să continue, în ciuda durerii și a oboselii. Departe de țărm, în nemărginirea oceanului, Santiago se luptă cu un pește uriaș. Vântul îi poartă vorbele. Un sentiment ciudat îi amintește că nu e singur. Această creatură, acest pește cu care se luptă, îl leagă de ceva mai măreț. Pește, spune el, vocea pierzându-i se în sunetul vântului. Sunt slei de puteri, dar ești un pește frumos. E o onoare să mă lupt cu tine. Vorbește despre puterea peștelui, viteza lui și setea de viață.
Vocea lui e un amestec de respect și tristețe. E conștient de rolul său, de durerea pe care o va aduce moartea acestei creaturi magnifice. Îmi pare rău, pește, șoptește el. Asta e legea mării, asta e legea vieții. În această conversație stranie, solitară, Santiago găsește liniște. Înțelege legătura dintre ei, lupta pentru supraviețuire în acest deșert nesfârșit de apă. Știe că doar unul poate câștiga această luptă, dar chiar și în această luptă brutală simte respect pentru pește. O prietenie născută din luptă și respect. Firul subțire e singura legătură dintre Santiago și peștele uriaș. Mai mult decât un simplu fir, e firul destinului care unește viețile omului și ale peștelui. Prin acest fir subțire, Santiago simte forța incredibilă a peștelui. Fiecare smucitură, fiecare zvâcnire îi răsună prin trupul obosit. Puterea peștelui, lupta sa pentru supraviețuire, se transmite prin fir către Santiago. Prin intermediul firului, Santiago începe să înțeleagă graiul peștelui, simte fiecare mișcare, fiecare tresărire și se adaptează. E un dans pe care îl dansează împreună, firul se încordează și se slăbește, iar Santiago e legat de pactul străvechi nespus dintre vânător și pradă. Firul devine parte din el, îl trage în adâncul mării. Simte imensitatea oceanului, pulsul vietăților care îl populează. Soarele apune și răsare. Lupta continuă, atât omul cât și peștele, luptă mai departe. Dar această legătură îi unește, o legătură puternică ce unește toate ființele vii. Oceanul își arată fort colosală, dar și tăria și rezistența sufletului omenesc. Soarele era atât de puternic încât până și pietrele erau fierbinți, iar pământul părea un cuptor uriaș. Santiago nu avea unde să se ascundă de căldură. Pielea era arsă de soare, iar sudoarea îi curgea și roaie pe față. Dar în ochii lui se citea o hotărâre de neclintit. Chiar și uriașul pește începea să obosească. Deși rănit și slăbit, încă se lupta pentru viață. Până și aerul era încărcat de tensiune. O liniște scurtă se lăsase peste ei. Momentul decisiv în care atât omul cât și peștele aveau să dea totul se apropia. Cu o forță impresionantă, Santiago a tras creatura enormă lângă barca sa mică. Epuizat, dar încă maestuos, cu ochii mari și plini de viață, marlinul albastru zăcea liniștit. În timp ce stătea lângă Santiago, se uita la bătrân cu o privire ciudată, plină de înțelegere, ca și cum ar fi înțeles ce s-a întâmplat. O pace s-a așternut peste barcă. Aerul s-a umplut de un sentiment de respect între pescar și creatura uriașă, după lupta lungă și istovitoare. Timpul s-a oprit în loc, iar marea a devenit calmă, ca și cum ar fi vrut să onoreze acest moment grandios. Bucuria lui Santiago, din păcate, nu a durat mult. Marea își arăta din nou fața ei crudă. O umbră întunecată era tot ce era nevoie pentru a schimba totul. Un pește uriaș, cu un spate albastru închis, a străpuns suprafața apei și a început să înconjoare barca. Ochii lui reci, albaștri, erau fixați asupra marlinului. Momentul victoriei, care păruse a fi raiul pe pământ, se transforma în disperare. Soarele era înghițit de nori negri. O forță tânără, Break Time, mânată de instinctul de vânătoare, se apropia de ei. Santiago, deși epuizat, și-a adunat ultimele puteri pentru o nouă luptă. Știa că nu poate scăpa de această confruntare, dar refuza să se dea bătut. Nu voia să-și piardă victoria. Creatura enormă, Break Time, o fiară brutală și nemiloasă, se apropia tot mai mult de barcă, iar foamea ei creștea cu fiecare clipă. Marea s-a ridicat ca un uriaș furios, cu valuri uriașe ce se izbeau de barca lui. Din adâncurile întunecate, un rechin uriaș s-a îndreptat direct spre marlin. Dinții lui ascuțiți ca briciul erau gata să sfâșie prada. Inima bătrână și obosită a lui Santiago bătea cu putere în piept. Știa că aceasta era începutul luptei vieții lui. Cu toată puterea rămasă, Santiago și-a strâns arma în mână, gata de luptă. Cu o aruncare puternică, a îndreptat harponul spre rechinul uriaș. Rechinul rănit s-a zvârcolit de durere și a atacat barca lui Santiago. Era o luptă cu șanse imposibile, o luptă pe care Santiago nu o putea câștiga. Mirosul de sânge s-a răspândit în apă, atrăgând și mai mulți rechini din adâncuri. Marea, care tocmai îi oferise speranță, devenise acum cea mai mare frică a lui. Disperarea îl cuprinse pe Santiago.
Dar în inima bătrânului pescar, care înfruntase nenumărate furtuni, mai ardea o mică flacără de speranță. Cu curajul unui adevărat erou, Santiago și-a înfruntat destinul. Soarele cobora lin spre orizont, pictând marea în nuanțe de aur și portocaliu. Bărcuța lui Santiago, ponosită de vreme, se apropia încet de port, purtând scheletul uriașului Marlin. Dar în inima bătrânului pescar nu era urmă de bucurie pentru prada sa. Oare asta era soarta, să lupți cu îndârjire, dar să nu câștigi? Pe țărm, copiii se jucau fără griji, neștiutori de drama ce se petrecuse pe mare. Aerul din satul pescăresc era îmbibat de mirosul sărat al apei și de fumul vetrelor. Santiago simțea o strângere de inimă când vedea privirile oamenilor de pe țărm ațintite asupra lui. Toți erau uluiți de priveliștea scheletului imens. Bătrânul pescar dădu doar o ușoară înclinare din cap, obosit. Din peștele maestuos nu mai rămăseseră decât oase goale, o dovadă a forței nemiloase a mării. Vestea întoarcerii lui Santiago s-a răspândit ca focul în paie. Oamenii au ieșit din case și s-au îndreptat spre barca lui Santiago, privind uluiți. Pescarii șușoteau între ei, mirați de priveliștea scheletului enorm, nevenindu-le să creadă. Chiar și cei care se îndoiseră de povestea lui Santiago au fost nevoiți să se răzgândească. Scheletul Marlinului, profilat pe cerul cenușiu, era o dovadă a perseverenței și curajului lui Santiago. Pe măsură ce soarele apune și cerul se colorează în roșu și portocaliu, povestea lui Santiago se apropie și ea de sfârșit. Dar, prieteni, haideți să reflectăm pentru o clipă la semnificația călătoriei sale. Să ne amintim lecția pe care ne-a împărtășit-o. Scheletul uriașului pește, odată simbol al forței, este acum albit de soare și sare, lustruit de valuri. Ne amintește că gloria este la fel de efemeră precum spuma mării. Viața, asemenea mării, are suișuri și coborâșuri, are partea ei de bucurie și de tristețe. Însă povestea lui Santiago este mai mult decât o simplă poveste despre un pescar. Este un omagiu adus spiritului uman, curajului, perseverenței, acelei forțe interioare care nu cedează niciodată în fața provocărilor. Deși călătoria lui Santiago se desfășoară pe întinderea nesfârșită a oceanului, amintiți-vă că ea reflectă experiența umană universală. Este o poveste despre spiritul uman de neclintit, care transcende timpul și spațiul. Voința de fier a lui Santiago, lupta sa pentru a-și atinge țelul, reprezintă o sursă de inspirație pentru noi, ca să credem în noi înșine, ca să găsim puterea de a depăși obstacolele. Adevărata putere nu stă doar în mușchi, ci în capacitatea de a-ți păstra demnitatea atunci când înfrunți greutăți, de a-ți urma principiile, de a trăi în armonie cu lumea din jur. Respectul pe care Santiago îl arată față de uriașul pește ne învață să recunoaștem și să respectăm forța și frumusețea naturii, să îmbrățișăm provocările vieții. Pe această mare agitată a vieții, să ne amintim că trebuie să ne sprijinim unii pe alții, căci împreună putem înfrunta orice furtună. Bătrânul și marea nu este doar o poveste despre lupta unui pescar bătrân cu un pește uriaș. Este o poveste despre puterea voinței umane, despre speranță și despre curajul pe care îl găsim în fața greutăților, despre dragostea pentru familie și puterea credinței. Hemingway ne arată că adevărata putere vine din perseverență, răbdare și un spirit de neclintit.